Glaucomul secundar, așa cum îi spune și numele, este în general secundar altor boli oftalmologice. Asociem glaucomul cu o creștere de tensiune intraoculară, așadar glaucomul secundar reprezintă o creștere de tensiune intraoculară secundară altor boli oftalmologice. Acestea sunt cele mai frecvente cazuri de glaucom secundar, secundare accidentelor vasculare retiniene, adică trombozelor retiniene, secundare retinopatiei diabetice, adică pacienților diabetici cu afectare oftalmologică sau secundară tumorilor intraoculare. Alte cauze de glaucom secundar sunt cauze secundare anatomiei diferite a globului ocular. Așadar, oameni sănătoși, însă cu anatomie ușor diferită, cum sunt pacienții hipermetropi, adică pacienții cu vicii importante de refracție P+, sau pacienții cu o dispoziție ușor diferită a irisului, sunt predispuși la creșteri de tensiune intraoculară secundară acestor particularități, adică glaucomului secundar. Glaucomul secundar trebuie bine controlat prin prevenirea apariției vaselor de sânge la nivelul irisului ce blochează sita ochiului, astfel crește tensiunea intraoculară, iar în cazul pacienților cu creșteri de tensiune intraoculară secundară predispoziției lor anatomice, această predispoziție anatomică poate fi corectată de cele mai multe ori prin chirurgia cristalinului. Așadar, în fața unui glaucom secundar, cel mai important este să stabilim cărui fenomen îi este secundară creșterea de tensiune intraoculară, pentru că în oftalmologia modernă există în momentul de față rezolvări pentru această creștere de tensiune intraoculară. În cazul accidentelor vasculare retiniene sau a retinopatiilor diabetice, injecțiile intraoculare previn apariția vaselor de sânge ce duc la creșterea de tensiune intraoculară, iar în cazul pacienților cu dispoziții anatomice diferite, de cele mai multe ori chirurgia cristalinului rezolvă această problemă. În cazurile mai avansate, când nu reușim să controlăm tensiunea intraoculară, aceasta rămânând crescută, putem interveni prin operații de glaucom sau montarea unor dispozitive ce șuntează umorul apos, ducând astfel la scăderea de presiune intraoculară.